v-am găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii februarie. Dragii mei, eu sunt Ana Fătescu, astrologul vostru, aici pe canalul vostru de YouTube, dar nu numai. Vă invit să vă abonați acestui canal în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă informez că acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți mai multe detalii, mai multe informații, doriți să aprofundați amprenta voastră astrologică, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi și prin intermediul cărora vom reuși împreună să deslușim tainele destinului vostru. Dragilor, mă găsiți și pe paginile rețelelor de socializare, respectiv Facebook, Instagram și TikTok, cu terapie prin astrologie. Luna februarie este o lună a iubirii, după cum bine știți, așa că doresc să urez la mulți ani tuturor vărsătorilor, să vă aducă această lună toate binecuvântările de care aveți nevoie, multă iubire, multă sănătate, împliniri și, bineînțeles, să vă găsiți direcția în acest nou an. Vă reamintesc faptul că dacă vă cunoașteți zodiile în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale, atunci ar fi benefic să ascultați și videourile aferente acestora, astfel încât să aveți o imagine cât mai amplă legată de modul în care luna februarie vă va influența parcursul. Haideți să vedem ce ne-a pregătit această lună. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Balanță, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii februarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, începutul lunii va aduce la suprafață anumite aspecte care au nevoie de îmbunătățire în planul vieții voastre de zi cu zi, în rutina voastră zilnică, în obiceiurile voastre zilnice, la locul de muncă sau în relația cu partenerul de cuplu. Pot apărea diverse situații conflictuale care să sublinieze până la urmă ceea ce nu mai funcționează. Este important să vă deschideți către tot ce are legătură cu un stil de viață sănătos. Poate să vă odihniți mai mult, să mâncați mai sănătos, să faceți mai multă mișcare, dar totodată să vă dați voie să vă și bucurați de viață. Poate unii dintre voi sunt ancorați foarte mult în planul profesional, munciți foarte mult și uitați că relaxarea este parte din tot acest proces și că aveți mare nevoie de el pentru a reumple rezervorul de creativitate. De asemenea, pot apărea anumite chestiuni din trecutul vostru, pot apărea sub formă de amintiri, la nivel de experiențe, contexte, evenimente, relații pe care le-ați avut și care au lăsat așa o urmă de suferință sau un gust amar. Ceea ce ar trebui să aveți în vedere este faptul că nodul sud a părăsit semnul vostru zodiacal în luna ianuarie. Așadar, în speranța că ați reușit să țineți cont de această energie și cumva să curățați acele energii ale trecutului, ale bagajului karmic, acum practic are loc așa o retestare a acestui fapt, da? Prin ideea că vor reveni în mintea voastră anumite chestiuni care v-au produs o anumită suferință, care la un moment dat al vieții voastre, v-au lovit fix în stima de sine, în încrederea personală, în zona de curaj, în zona de independență și acum a venit momentul să le conștientizați și mai mult în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să vedeți ce anume puteți face de ordin concret pentru a vă elibera de aceste lucruri. Cel mai bine este, așa cum v-am spus, să lucrați la obiceiurile zilnice, să fiți mai organizați, mai structurați, mai atenți la programul vostru, la modul în care vă manageriați și administrați resursele de timp, resursele financiare, la modul în care echilibrați planul personal cu cel profesional. Deci pentru voi începutul de lună aduce la suprafață nevoia de a vă găsi un echilibru mult mai mare în viața voastră de zi cu zi.
Mijlocul lunii este ceva mai intens, asta pentru că în intervalul 16-18 februarie luna vă va tranzita semnul zodiacal. Asta înseamnă că veți fi, așa cum bine știți, ceva mai sensibili, mai emotivi, poate chiar mai irascibili, iar acest lucru se va reflecta în calitatea relațiilor cu oamenii din jurul vostru. Atenție, pentru că se pot ivi anumite conflicte între voi și o persoană cu energie feminină puternică. Pot fi aici conflicte de interese, de păreri. Ideea este că această persoană vă poate răni foarte ușor sentimentele. Bineînțeles, asta dacă îi veți permite, dacă îi veți da satisfacție. Această persoană este o persoană importantă cumva din cercul vostru social. De aceea ar fi bine să tratați cumva cu diplomație această situație. Pentru unii dintre voi poate fi vorba de anumite episoade de gelozie la adresa partenerului de cuplu, sau partenerul de cuplu poate avea la adresa voastră anumite episoade de posesivitate, de suspiciune, de chestiuni acumulate și care acum refulează. Din păcate pot avea loc anumite acțiuni sau anumite reacții destul de pripite la mijlocul lunii, deci trebuie să fiți atenți la modul în care gestionați emoțiile la mijlocul lunii, pentru că riscați să dați curs unor, să zic așa, unor situații destul de inconfortabile. Pentru alte persoane, mare atenție, fiindcă poate apărea cineva în contextul vostru social care să vă atragă atenția și să vă ademenească, și vorbesc aici mai ales pentru persoanele care se află deja într-o relație de cuplu. Da? Mare atenție la, să zic așa, posibilele ispite care pot apărea în cercurile sociale. Fiindcă dacă alegeți să vă lăsați pradă acestor jocuri, ei bine, din păcate, poate avea de suferit cuplul pe care vi l-ați format sau familia pe care o aveți deja formată. Deci mare atenție, nu vă jucați cu lucruri de genul ăsta doar pentru o chestiune de moment, fiindcă riscați foarte mult, unul la mână să fiți prinși, să fiți descoperiți, și doi la mână să pierdeți tot ceea ce ați construit în atâta timp. Deci să fiți cu băgare de seamă la mijlocul lunii cu privire la aceste lucruri. De asemenea, pentru alții poate ieși la suprafață o aventură pe care ați avut-o. Persoana respectivă poate vrea să se răzbune sau să desconspire legătura dintre voi aflându-vă într-o altă relație, da? Și acest lucru să vă sperie, pentru că vă poate afecta ceea ce aveți în prezent. Deci fiți cu atenție, pentru că la mijlocul lunii pot apărea tot felul de animozități în acest segment al vieții voastre. Finalul de lună își mută atenția integral în zona relațiilor de cuplu și a relațiilor cu copii, acolo unde este cazul. Este o perioadă bună în care să vă găsiți poate și mai mult independența în cadrul acestor relații. Dacă sunteți părinți, să învățați cum să le oferiți independență copiilor voștri, cum să nu-i mai cocoloșiți și să-i hiperprotejați de absolut orice, pentru că voi aveți tendința de a fi mult prea protectori, iar acest lucru inhibă capacitatea de dezvoltare a unui copil și de a deveni independent, așa că trebuie să fiți atenți la aceste aspecte. Dacă vă aflați într-o relație de cuplu, atunci trebuie să fiți foarte atenți la modul în care vă faceți partenerul să se simtă, pentru că acesta se poate simți sufocat de atenția voastră, de gesturile voastre, de modul în care vă adresați acestuia, da, poate sunteți prea cicălitori sau prea agasanți cu anumite lucruri. Iar dacă sunteți singuri, dacă nu vă aflați într-o relație de cuplu, ei bine, a venit momentul să vedeți ce anume din voi nu vă permite să vă faceți curaj să vă deschideți în fața unor posibili pretendenți sau pretendente. Poate fi vorba de anumite frici care au legătură cu trecutul vostru, cu experiențele avute în trecut, iar acum ați devenit hiper precauți și practic la orice semnal primit sunteți foarte vigilenți.
Se pot crea contexte prin intermediul cărora să ajungeți la anumite evenimente mondene, la în fel de contexte sociale care vă pot ajuta să cunoașteți oameni noi, fiindcă aveți nevoie de acest lucru. Încercați puțin să ieșiți din acel mecanism de apărare și dați-vă voie să ieșiți la lumină până la urmă și să-i lăsați pe ceilalți să vă observe, să vă remarce, astfel încât să vină către voi și, de ce nu, să legați posibile prietenii și, mai departe, poate chiar relații amoroase. Dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Balanță în luna februarie. Înainte de a extrage un mesaj de la cărțile Oracol, am aici o cărticică mititică cu mesaje de iubire, pentru că ne aflăm în luna iubirii. Și vreau să vă citesc un mesaj, să vedem ce mesaj dorește să fie pentru voi. Ia uite! Un sărut e un minunat truc inventat de natură pentru a opri vorbirea când devine deprisos. Apropo de faptul că vă cicăliți partenerul, da? Mai bine treceți la fapte, treceți la acțiune și copleșiți-l cu iubire. Un mesaj foarte drăguț pentru voi. Haideți să vedem acum și ce mesaj au cărțile Oracol pentru voi. Ce frumos! Inspirația pe care o caut este deja în mine, se află deja în interiorul meu și aveți aici o inimă mare, deci căutați-vă inspirația în inimile voastre, în sfera iubirii. Iubirea hrănește creativitatea, iubirea inspiră. Așadar, dați-vă voie să iubiți. Da? Cât de frumos vine acest mesaj în completarea informațiilor oferite în partea de astrologie. Dragii mei, în speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna februarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!